We are talking about delegated management when the responsible authorities delegate protected area management responsibility to other public or private entities. While the first often retain the control and coordination, the latter take over the operational management and decision-making at local or regional level. Government delegated management is the most common subtype of governance by government in Eastern Europe. Delegation to NGOs and to state forest management companies is very frequent in the region. In Romania, for example, the management responsibility for any category of protected area, except for the Danube Delta Biosphere Reserve, can be delegated to any actor by a contract of custody or administration with the Ministry of Environment and Forests. Lunga Mureșului Natural Park is situated in the western part of Romania, alongside the Mureș River with all its riparian habitats and steppes and related species. As many other nature reserves, Natura 2000 sites, national and nature parks, Lunga Mureșului Nature Park is managed by Romsilva, the National Forest Administration, based on an administration contract signed with the Ministry of Environment. The Nature Parks Administration is a legal entity functioning under the direct subordination of Romsilva's headquarters. Contractele de administrare se semnează între Ministerul Mediului și Romsilva pe o perioadă de 10 ani pentru parcurile din subordine și pe urmă există un contract de administrare între Romsilva și fiecare administrație de parc în parte, de asemenea pe o perioadă de 10 ani. Given that the National Forest Administration ensures the funding for protected area management under its responsibility, it has significant influence on decisions concerning the budgeting and budget allocation. În momentul de față, pentru cele 22 de parcuri administrate de Romsilva, bugetele anuale sunt asigurate de Regia Națională a Pădurilor Romsilva, care este o regie autonomă. Ca urmare, banii pentru aceste parcuri nu vin de la bugetul de stat, ci din activitatea economică a Regiei Pădurilor. All the national and natural parks work with the Consultative Council and are coordinated by a scientific council. Important players in the governance of these national and nature parks are the scientific councils with decision-making power, while the Consultative Council has an advisory role. The Natura 2000 site, Tur River, is situated in the northwestern part of Romania, overlapping some national designated protected areas. Sunt 3 categorii de arii naturale protejate. Ele au fost înființate pentru protecția unor habitate tipice de câmpie, care cuprind păduri, pajiști umede, brațe moarte și râul Tur. Și la fel pentru specii de interes comunitar de păsări și de mamifere, pești și herpetofaună. Management responsibility for Natura 2000 site Tur River and the included national designated protected areas is delegated officially by the Ministry of Environment to Transylvanian Carpathian Society, an NGO. Societatea Carpatină Ardeleană Satu Mare a fost înființată în 1994 cu misiunea de a lucra pentru o societate sănătoasă care trăiește într-un mediu sănătos. Am încheiat un contract de custodie cu Ministerul Mediului, prin care Ministerul ne deleagă funcția de autoritate în area protejată. Și aici întâmpinăm dificultăți pentru că nu suntem proprietari sau utilizatori legali al terenurilor din area protejată. Practic, trebuie să acționăm pe terenul altora și aici legislația este destul de nefavorabilă. În opinia noastră, ar fi foarte importantă înființarea unei agenții naționale pentru administrarea ariilor protejate, o agenție care să asigure coordonarea metodologică a administratorilor de arii protejate, care poate să ofere și sprijin financiar, dar și moral și legislativ. În momentul în care se selectează o organizație sau o instituție și se desemnează în administrarea arie protejată, atunci acea organizație sau instituție ar trebui sprijinită, inclusiv financiar,
de statul român, pentru că ariile protejate nu sunt un bun privat, transferabil și neimportant. Sunt destul de multe persoane care consideră că diversitatea aceasta este una utilă, poate și pe principiul general că diversitatea în general este utilă. Sunt persoane care consideră că ar fi mai normal să existe poate un sistem mai strict, mai unitar și gestionat de stat. Din păcate, resursele sunt foarte restrânse. Avantajul nostru este că acestea nu sunt condiționate de anumite decizii. Practic, nimeni nu poate să ne influențeze în luarea deciziilor. Dacă ar fi să judecăm la rece, nu cred că ar exista un actor în țara asta care să aibă abilități sau atribuții pe toate domeniile de activitate atât de vaste într-o arie protejată. La un moment dat, cred că oricine ar prelua administrarea ar avea competențe sau abilități mai amănunțite într-o anumită sferă de activitate. Noi credem că avantajul principal al delegării către ONG-uri este că ONG-urile lucrează cu entuziasm, deci sunt motivați și sentimental într-un fel de a lucra pentru aceste arii protejate și acesta ne ajută mai ales în perioadele dificile când nu prea sunt resurse financiare. Față de entitățile orientate spre profit, avantajul este legat de imparțialitatea noastră și faptul că nu există un conflict de interese. Noi nu suntem interesați să facem un profit, să câștigăm bani din această activitate. Delegation can allow a diversity of actors to get involved actively in the governance of protected areas. To prevent conflicts of interests and ensure its effectiveness, the delegation of responsibility needs to be backed up by financial support, proper coordination, legitimacy, accountability, and others.